Bă, să spui când terminați. Gabi! Gabi! Ai auzit? Mamă, tigre cu rost. Ce mai faci? Povestește-ne din... Bine, da. Puneți mâna pe pe de vrea pe el. Bine, povestește-ne despre război. E doar la război acum. Mai vreți? Dar capitalul României încoace. Îți place? Dar unde a fost? La mine îmi place. Unde a fost prima dată capitala României? Când am auzit... Basarabia. La turnul Crimea. Până la cărămidă peste cărămidă. Cum se chema tată de școală? Zici să rămână vecină, să rămână vecină, zici. Să rămână, doamne. Tata l-a sculat, acum l-a sculat pe tata. L-a sculat pe tata. L-a sculat pe tata. E tata frumosam. Mai ai, bă, mai ai? Ai, bă, de apuratic. E de apuratic. Ia de apuratic. Păi știi, tu știi. Tarantel, tarantel. Tarantel. Se poate să tarantele ceva. Îl bag pe YouTube să mor. Mai am 2 filme. Vrei? Nu că bre, tarantel. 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 Le. Bă, nu se poate. Nu am cum să pun pauză. Tarantel am mai ce de 2 pun. Vrei, tarantel face. Tarantel este mai tare. Și mai tare te înfarcă. Zi, da, zi. Tarantel este mai tare. Și mai tare te înfarcă. Ia, vrei. Tarantel este cel mai tare. Cel mai tare te înfarcare. Înfarcarea era goală. Parcarea era goală. Ia, da, Ai, parcarea era goală. Da, Bă, măcar să facă 5 minute. Sunt de la 2. Costinești. A, nu mă uit la ele acasă. dar acum ce Ha? Ia zi. Tarantele. Tarantele cu pedale. Adu banii, mă. Adu banii, mă. Adu banii, mă. Adu banii, mă. Apasă-mă să mă fură. Nu mai 4 ani când îl fără. Adu banii, mă. Du-te și bată, du-te și bată. Bă, poliția e la ușă. Adu bani. Adu bani. Adu bani, mă. Îl ia pe ăla la boteză, mă. Îl ia pe ăla la boteză. Uite-l, își face cruce. Nu-ți lăsa, nu-ți lăbi. Ia-l alături. Stai în calea, mă, ia-l alături. Nu-ți lăbi. Bă, și eu îl dau, ia 4 oară. De 4 ori. Bate-l, bre, dă! Adu banii, bă. Eu ăsta e poliția la ușă. Te-a dăm pas. Eu pe partea aia. Adu banii. Adu banii, mă. Ce cheamă ai rămas? Nu bani, eu și am zis acolo. Adu banii! Adu banii! Adu banii! El a dus două până de calțata, mă, infractorule. Eu mă, să el, bă. Infractorul, mă, cu respectiv. Tu sufletul, bă. Te bag în casă. Uite după el, mă, mă lăsă pe față. Adu banii, mă. Bă, gata, bă, termin. Mă duc 200 de la pârlai. Dar pușcări mă duc 200 de la. Câți bani am luat? 1.700. Am văzut de la acolo, pe copil. O, dacă erau 5 milioane mai sens, da. 2 milioane acolo.
pare rău. Eu țin atât bine. Eu n-am milă de el. Să infractorul. Două la bătăiau și De la poliție. până în afară. Fac ca bilă pe loc. Și aia, asta e infractoare. Infractoare, bă. Chiar dacă e tăia, eu singur. A fost mâna... Hai să nu știu. Bre, Chireș, ești pe papă. Nu vreau să te helicoptere. La locul de viteză, și cum să... Băteam în mână, că ce-o. Dar acolo! Lasă-mă să-i dea foc. Ce mai bine de ce? Să fi luat acasă. Să fi luat acasă. Bă, de mașină. Lasă pe acolo, pe acolo. Mașină? Ai dat mă pe pauză? Ia vezi, să vezi tarantele. Am și tu pauză fost. Vede? Da, cu mame. Se vede tarantele? Nu. A postat la zi. Tarantele? I-au dat pensia, bă, de Tarantel! Câte elicoptere ai, bere? 7. Mam! 7. Ăla are mai multe, că a luat din banii mata. Cu banii de aia cumpărat și ăla elicopterul. Haide, mă! Hai în balans, hai! Hai! Ce mă?